Salut tuturor! Astăzi vreau să montăm împreună acest panou tip SCADIS, cum se găsește în Ikea, dar înainte de a-l monta, pentru a organiza toate uneltele și ce mai avem pe aici, dar înainte de a-l monta, vreau să îți arăt cum l-am făcut de la zero, pentru că aveam toate materialele și utilajul pentru a-l realiza, iar costul pentru a-l face singur a fost mult mai mic decât a-l cumpăra gata făcut din magazin. Primul lucru care l-am făcut a fost să generez codul să generez proiectul de XF pentru laser. O să las în descrierea videoclipului un link unde am făcut lucrul acesta și unde se pot genera tot felul de cutii și alte obiecte din placaj. Am început prin a pune o placă de PFL alb, nu l-am vopsit, pe laser, PFL de 2,5 mm. Am tăiat două bucăți pentru că dimensiunea standard a unui panou tip SCADIS este de 5 mm și toate accesoriile care se găsesc în comerț sau pentru imprimantă, chiar și pentru laser, sunt de 5 mm și atunci pentru a se potrivi bine am dublat. Am tăiat două colii de 2,5 mm, le-am lipit între ele și a rezultat 5 mm. După care am dat o vopsea cu spray, nu e cea mai bună calitate deoarece am pus deja câteva de probă și vopseaua s-a luat, dar nu mă deranjează, odată puse nu le voi mai mișca. După toate acestea a rezultat acest produs. Aici în mijloc vom mai pune un logo, de aia am lăsat gol și haideți să trecem la montaj. Am terminat asamblarea, cam așa arată tot pus la punct, e stabil. După ce voi aranja pe aici și îl voi umplea, ne facem unul încolo, putem pune unul aici. Doar să avem ce să punem pe ele. Sper că v-a plăcut. Dacă aveți întrebări, de lămuriri și sau sugestii pentru următoarele, vă aștept în comentarii.
Mi-a sosit și mie cafeaua. Toate cele bune!